bucuriei. Este imnul Uniunii Europene la evenimentul din Piața Victoriei. Este un eveniment al oamenilor obișnuiți, este un concert și o mobilizare la vot, o invitație la vot pentru 26 mai. Nu e vorba despre un meeting politic, nu e nicio cauză politică acolo. Oamenii spun că e important pentru România, pentru democrație, pentru Uniunea Europeană, ca oamenii să meargă la vot pe 26 mai. Exact în aceste momente, când în Piața Victoriei sunt mii de oameni pe care îi vedeți în imagini, în alte 13 țări, în 49 de orașe, au loc astfel de evenimente, iar comunitățile românești din diaspora, din mai multe orașe, organizează momente, organizează evenimente prin care îi cheamă pe compatrioților, pe conaționalilor la vot pe 26 mai. Știm că românii de la Madrid, Milano, Barcelona, Londra, Paris și Zürich au evenimente în această seară, chemare la vot pentru săptămâna viitoare. Exact de astăzi, într-o săptămână, sunt alegerile europarlamentare, este referendum, votați, veniți la vot. O coreografie specială a fost realizată de membrii comunității de CLIC. Mai devreme vedeam acolo, la imaginile din aer, o inimă uriașă proiectată pe un fundal albastru. Este vorba despre steagul Uniunii Europene. Mesajul este previzibil. România iubește Uniunea Europeană. De altfel, evenimentul pe care îl vedeți, cel din Piața Victoriei, se numește Toți pentru Europa.